15 mistere ale oceanelor. 1. Sunetul The Bloop, înregistrat în 1997. The Bloop este un sunet extrem de puternic detectat în Oceanul Pacific, de origine necunoscută, inițial crezut a proveni de la o creatură gigant. 2. Triunghiul Bermudelor. Această zonă misterioasă din Atlantic a fost legată de dispariții inexplicabile ale navelor și avioanelor, fără urme sau explicații logice. 3. Marea Gaură Albastră din Belize. Un abis uriaș subacvatic care fascinează exploratorii. În interiorul ei s-au descoperit formațiuni geologice care sfidează cunoștințele actuale. 4. Structura Yonaguni, Japonia descoperită în largul coastelor Japoniei, pare a fi o construcție antică scufundată. Unii susțin că ar fi o Atlantidă asiatică. 5. Marele rechin alb, dispariții bruște. Au fost documentate cazuri în care uriași rechini albi dispar subit din anumite zone, fără vreo explicație clară. 6. Bioluminiscența misterioasă. Unele creaturi din adâncuri emit lumină proprie, în moduri și intensități care încă nu sunt pe deplin înțelese. 7. Giganții din adâncuri, calmarul uriaș. Văzut rar, dar capturat pe cameră, calmarul uriaș rămâne una dintre cele mai enigmatice creaturi marine. 8. Marea Neagră și orașele scufundate arheologii au descoperit structuri antice pe fundul Mării Negre, semne ale unor civilizații pierdute. 9. Lacul Vostok, un ocean sub gheață. Sub gheața Antarcticii se află un lac izolat de milioane de ani, posibil cu forme de viață necunoscute. 10. Cazul USS Scorpion, submarinul american, a dispărut în 1968 în condiții suspecte. Epava sa a fost găsită ulterior, dar cauza oficială rămâne neclară. 11. Cercurile de pe fundul oceanului descoperite în apropierea Japoniei, cercuri perfect simetrice realizate de pești pentru a atrage parteneri, dar descoperirea a uimit oamenii de știință. 12. Marea Baltică, structura circulară. Un obiect circular masiv a fost detectat pe fundul Mării Baltice, cu trăsături care amintesc de un OZN. 13. Dispariția Mesh 370. Deși nu s-a prăbușit neapărat în ocean, avionul Malaysia Airlines a dispărut fără urmă, probabil în apele sudice ale Oceanului Indian. 14. Creaturi marine necunoscute. Expedițiile recente au descoperit sute de specii noi, ceea ce sugerează că marea parte a vieții marine încă nu este catalogată. 15. Tsunamiuri fantomă. Valuri masive care au fost detectate, dar care nu au lovit țărmuri. Fenomenul este rar și nu este complet înțeles.